Salutare YouTube și bine v-am găsit la primul episod din NFS World. Da, prim. Eu sunt DGS, între ghilimele, așa, mi este proreclam. Așa îmi spun colegii. Și cum scrie și în username-ul meu de la YouTube. Mă scuzați, vorbesc cam încet, dar Gaming Skills DGS. Și da, haideți prima dată să vă prezint mașinile mele, două câte am, dar vi le prezint. Sunt level 32 cu Lexus Lef 752 overall și Lancia camuflată și tatuată 556 clasa B. Și să vă zic ce va conține canalul. Va conține așa episoade în NFS World cu co-op și single câteodată. Single vor fi acelea. Asta e singurul meu single, cred. Restul vor fi co-op, curse și team player. Și voi mai face la Team Fortress 2 și mai caut jocuri. Mai cumpăr de pe Steam. Vă las un link în descriere, să vă las numele, nick, username-ul lui meu de la Steam, poate mă adăugați, facem câte un meci la Team Fortress 2. Poate și filmăm, cine știe. Am să vă las pe privat, poate numele Skype-ului meu și filmăm. Nu știu, să vedem. Și da, haideți să facem o cursă din NFS. De ce nu am voie? Ai clasa D. Nu mai e niciuna. Fuck this no shit. Mie nu-mi plac cursele astea. Sunt lungi. Uite, join. Și am uitat să vă zic. La episoadele cu Drift voi face, nu știu, nu voi vorbi, voi pune un cântec pe fundal. Ce naiba? Join. Multiplayer. Join. Așa. La episoadele cu normal că voi vorbi, dar nu voi sta degeaba. Ce puțin FPS am. Prea puțin. Și nu-mi place. Deloc. Și cred că voi mai face play-out-uri la Mafia 1. Și să-mi lăsați în comentarii, așa, ca de la început, nu știu dacă voi avea prea multe vizuri sau nu-mi pasă, adică, ba da-mi pasă. Să-mi lăsați dacă să-mi fac un intro sau să-mi fac un tag, să-mi fac un tag într-un colț cu ceva special.
Ce n-ai oare? Așa. Am fost primul! Și o să fiu ultimul cu siguranță. Cred eu. Ce v-am zis? Nu mă pricep. La curse niciodată n-am fost bun. Pe PC. Deci, fuck. Pe PC n-am fost bun, dar pe PlayStation 3 ies primul. Și pe Xbox. Dar că n-am Xbox, am PS3. Ce lag am și nu înțeleg de ce. Cred că de la FPS. Și mă enervează că în colț mie mi-apare faza cu FPS-urile. Nu știu dacă vă apare, dar mie mi-apare. Și mă enervează la culme. Fuck. Am sărit. Abia aștept să schimb Windows. Adică să repar laptopul. Trebuie să-l duc la reparat. Sau pot să repar și singur, adică nu. Dar nu vreau, n-am. Nu-mi place să schimb eu, nu știu. Mai bine îl duc la cineva și știu că îmi face ceva acolo. Acum am Windows 7, dar nu prea îmi place. Cred că am să-mi bag Windows 8. Oare de ce eram sigur? Geniat. Fuck. Skip, frate, nu știu ce mă rog. Nitro. Am un nitro. Liv, că nu vreau să mai... Liv! Liv! Și nu vorbiți despre mine că nu sunt bun la curse, pentru că niciodată n-am fost bun la curse pe PC. Pentru că nu prea am jucat. E un NFS, de obicei nu fac curse. Știu că NFS special a fost făcut pentru curse. La cel pentru calculator, dar eu fac mai mult, nu știu, fac altceva. Eu mă duceam și făceam drifturi, eu nu făceam misiunile, mă duceam și făceam drifturi. Sau dacă concuram, nu controlam, concuram nu pentru locul 1, pentru locul 3 sau 2. Sincer să fiu, cred că era singurul care nu-mi plăcea să ies pe 1. Deci jocul ăsta va fi principal și făceam să mai joc și cu Team Fortress 2. Fuck. Deci, cam asta a fost, mă scuzați că s-a oprit așa, dar am luat degetele după tastatură. Deci dacă cam asta a fost, nu uitați să dați subscribe, like, share, comment, dați mai departe, da? Și să mă ajutați și pe mine să fac subscriber chiar de la primul episod. Baftă! Baftă lume! Pa!